Bună toată lumea! Bună. Să lucrăm astăzi pentru Maria, 182 de ani. Da. Văză și punctele și unele probleme care sunt și au fost pe parcursul anilor. Să vedem de unde provin și ce a cauzat. Așa. Te întinzi, închizi ochii, relaxează-te. Ia într-un moment să te ajut să te relaxezi și mai mult. Fizic și mental. Într-un moment am să încep să număr de la 10 la 1 și 10, mai adânc relaxată și 9, continuă să te relaxezi, iar tu poți auzi fiecare sunet din jurul tău foarte bine. 8, însă niciun sunet nu te deranjează din această stare de relaxare, chiar mai mult fiecare sunet. 7, inclusiv sunetul vocii mele, te ajută. 6, să te relaxezi și mai mult. 5, mai adânc relaxată, mai liniștită. 4, ca și cum tot ceea ce ar conta pentru tine în acest moment. 3, este să obții o stare de relaxare și mai plăcută. 2. Cu cât te relaxezi mai mult, cu atât mai bine te simți. Și cu cât te simți mai bine, cu atât te poți relaxa încă și mai mult. Și 1. Încă o dată, dublează relaxarea și observă cât de bine te simți, doar că rezultatele acestei stări de relaxare. Într-un moment, îți va număra de la 1 la 3, iar tu te vei conecta telepatic și informațional parte ascultească a lui Maria. 1, 2 și 3. Dacă ai găsit-o, identifică-o și dă informații de ce suntem aici. Am văzut-o undeva, așa, într-un salon, așa, destul de plăcut. Da. Pare a fi un loc confortabil și când am atins acea imagine, s-a voalat. Știi, ca și cum s-ar dezintegra ceva în bulinuțe mici, în particule. Și Da. acel ceva așa s-a făcut ca un protocol răsucit și m-am dus după el și am găsit-o pe ea. În ce formă este? Acum o vezi? Este dublurat din corpul fizic. Da. Și deci este în casa ei și în patul ei. Da. Văd o noptiere așa comodină, din aceea simpatică, cu multe sertari, mai multe, parcă 8 sau așa, unde sunt obiecte. Da. Aproape 4 undeva. Și se vede acel obiect de mobilier, da? Pare inima ei, parcă are o rană, inima Da. ei energetică, da? Deci are un fel de crustă de un grena închis, ca și cum ar fi curs sânge și s-a coagulat și mai este câte un răușor, așa. E mai mult Da. plasmă, zeamă, știi? Spune că rana asta s-a format când a plecat el din cuplu. Pentru că de atunci n-a mai simțit apartenența la ceva. Simțea apartenența la cuplu. Da. Într-un fel sau altul, și-a dat lumina mai încet ca să strălucească el mai tare, da? Și deci aștepta momentele în care și-ar fi rezolvat copiii, să spunem, toate viața, da? Da. Așa, și ar fi rămas ei doi. Spune, sufletul ei spune că ea niciodată nu și-a dorit ca cealaltă fiică a ei să nu-și Da. facă viața ei, să-i se Da. predice, spune. Dar Parcă vinovăție este un program care de vinovăție care rulează. dacă și cum ar fi ținut-o lângă ea și din cauza asta cu stările ei, cu bolile ei de-a lungul timpului și cealaltă nu și-a făcut viață, spune fiica ei. Da.
și a trăit viața. Zice că trebuie să știe clar să-și dea seama că a fost alegerea ei. Adică că nu i-a fost impusă. Da. Dincolo, în imaginea aia, asta, de asta am făcut o pauză. Am întrebat-o ce era acolo unde am găsit-o prima dată. Da. Și a spus că este secretul ei. Și zic, ai putea să mai deschizi odată să ne uităm la acel loc, ori să deschizi să ne uităm la distanță, ori dacă consideri și vrei să mergem acolo să ne uităm. Da. Văd cumva, a făcut cu mâna așa, știi? Și s-a deschis așa ca un tărâm străin. Ar fi o imagine dintr-un film. Pentru că de jur împrejur locul ăsta este singuratic, roșiatic, parcă este această casă așezată în deșertul marocan, așa îmi vine să spun așa. Ca locație, dar ea nu este, da, ca loc, dar nu este. Nu este acolo în deșertul marocan și acolo este o altă ea, așa, trăsăturile ei sunt mai tinere, să spunem, da? Da. Văd... Ți-am zis că inspiră confort cum este construit acest portal, acest loc, da? Confortul de care se bucură doi oameni care și-au împlinit viața. Și spun doi oameni pentru că este imaginea lui. Da? Este imaginea lui și spune că într-un fel sau altul ei, ea după ce pleacă, se va întâlni aici, că el o așteaptă acolo, da? Și este conștient de asta, că o așteaptă ca să vină, da? Da. Și i-a spus să atingă imaginea acelui bărbat și să pună intenție puternică, da? Deci s-a împrăștiat în zeci de raze, de puncte de lumină. Este personaj arhonic. Da. Și apoi s-a reasamblat și arată ca un robot foarte strălucitor, făcut din mii de bucățele de oglindă, să spunem, de milioane, mai degrabă, da? Și spune că el n-a vrut niciodată să meargă la o ființă de genul ăsta, la care acest robot îi spune că, de ce nu mă recunoști, nu știi că după moarte, spune, nu mai suntem la fel. Și zice, dacă pe tine te ajută, eu mi-au forma care am avut-o când am fost soțul tău, spune. Dacă nu te deranjează, să știi, spune că într-un fel sau altul și tu tot la fel vei arăta după ce vei veni aici. Nu vei mai avea un corp acolo. Dar dacă ne place să ne amintim, spune, imaginea asta sau din alte vieți și în momentul ăsta, deci deja... se schimbă și văd pe ei când au mai fost împreună, da? Da. Vine informația că în 13 vieți au mai fost. Așa și... Spune, ți se pare mult sau ți se pare puțin? Spune. Și deci ea zice că destul de mult, spune, dar ochii pe care îi văd la tine, spune, nu sunt ai lui. Nu sunt ochii lui. Spune... Eu aici după ochii l-aș recunoaște și nu ai nimic din privirea lui, spune. Spune, el avea stele în ochi, spune. Avea o privire, știi, aparent serioasă, dar parcă era și ghiduș, așa, știi? Și zice, el avea stele în ochi, mă privea, iar ție îți lipsesc, spune. Zice, oricât te-ai strădui, nu poți să limiți. Și acum îmi dau seama, spune că am fost atrasă într-o minciună, da? Înțelegem. Da, i-a spus că în momentul când au ajutat-o, știi, să meargă aici, așa, acum își dă seama că, de fapt, ea venea pe aici cu mult înainte de a se duce el, da? Dar era defazarea asta când trecea prin timpuri și spații și nu-și dă seama. Nu-și dădea seama, spune că era într-un moment care nu se întâmplase încă, pentru că el trăia încă. Da. Așa și spune că o singură dată și-a dat seama și i-au dat repede explicația că și el este adus aici ca să se obișnuiască
cu forma nouă, cu viața de după viață și spuneau, a dormit-o imediat. Da? Da. Am văzut forma adevărată, are o formă așa de frumoasă. Deci i-am văzut forma ei originală. Deci, cum arată? Să știi că are trăsături umane, așa, dar că își dă trăsăturile astea umane ca să o înțelege. Iar aici, toată fruntea, oameni bune, deci este o piatră care strălucește atât de mult, este ovoidă și este de un alb galbui lăptos așa de mare. Da. Așa, spune că este caracteristică, este specific rasei lor, da? Că ei nu-și poartă conștiința în spate, cum este la rasa umană, ci conștiința lor, practic, această gemă, această piatră mare, este lumina minții, a conștiințelor, spune. Da. Știi, și deci îmi place că s-a conectat cu această amintire, pentru că începe să înțeleagă că este mult prea mult decât ceea ce poate cuprinde creierul ei omenesc din momentul actual, da? Și zice, și atunci cum să-mi doresc, spune, să merg mai departe sau să trăiesc mai mult decât se cuvine, spune, ele sunt mature, adică fetele, da? Sunt mature și înțeleg, spune, ele înțeleg lucrul ăsta. Spune, eu am trăit mult peste timpul meu. Da. Zice, mult peste timpul meu, da? Pentru că văd cel puțin două ocazii când ea trebuia într-adevăr să părăsească acest corp. Da. Și acești arhon cumva, deci o influențează de la distanță și o fac să mai stea. Adică îi induc ceva de genul, din câte înțeleg, de fiecare dată când era aproape de părăsirea acestei experiențe, acestei morți, așa, acestui corp, moartea, în această viață, deci ei îi dădeau lucruri de făcut ca să continue, ca și cum, chiar dacă el a plecat, știi, între timp, așa, deci a trebuit să mai continue să învețe cum ar fi lecția suferinței pe această viață, da? Să știi că toate, nu toate, marea majoritate. Deci există ca o disonanță între energia pe care o poate dezvolta și acest corp. Să știi că acest corp, această formă și, în genere, corpurile umane obișnuite, da? Cu puțina lor rezistență și genetica slabă, să spunem, pe care o au, că să este adevărul, da? Spune că în momentul când ea dezvolta energii nu identice, ci oarecum puțin similare, cele în forma lui originală, acest corp pățea ceva. Da? Adică câteodată se spune că avea o sclipire așa de conștiință și vroia să-și mute strălucirea din spate în față. Da? Și de fiecare dată acest corp se oza, spune. Da. Ea, de la numele ei de origine, se numește Astel. Într-un cuvânt, nu în două. Da. Așa. Da. Așa. Să continuăm, să începem un pic pe puncte. Așa. Spune că de la 70 de ani începând, au început accidente vasculare repetate. Da, într-un fel sau altul se conecta, da, este ajutată și de ființe din rasa ei care o cheamă înapoi. Stabilesc o conexiune și chiar dacă ea avea oarece blocaje, fiind spus în dimensiunea asta, deci cumva reușea să le înțeleagă, să le audă, să le simte energia și chemările și avea tendința de a se smulge brusc. Da. Da. Și întotdeauna există defazare în acest corp de când l-a luat.
cel puțin în acest corp de Maria, și în alte vieți văd acest lucru, există o defazare. Corpurile pe care le ia, pe care le-a luat, niciodată nu au funcționat super corect. Întotdeauna au avut probleme de conexiune totală, da? Și părul e altfel la ei. Nu știu, parcă nu-i format din fire ca la noi. Ceva mai gros. Ca tăiței, îmi vine să spun. Și cumva buclat, dar cu bucle care se strâng mai înăuntru. Așa, nu se duc în afară. Și foarte greu, bogat, așa și lung. Da. Bun, așa. Până că a avut în 2015 un accident vascular serios, după ce i s-a schimbat medicamentajul la o săptămână. Deci, văd că îi se deschide un ecran, un portal, așa. Da. Deci, ea parcă rămâne, cum să spun, nu știe dacă să plece dincolo, îi se deschide din realitatea imediată, da? Închipuiți-vă că într-o zi, deci stați în casa voastră, așa, și acolo se deschide ca o oglindă, un fel de altă lume, da? Da. Atunci ea ezita că să pășească sau nu înăuntru, știi? Și deci în momentul când ea ezita, când practic corpul stătea nemișcat aproape și sufletul vrea să meargă acolo să vadă ce este, pentru că așa sufletecile curioase, foarte curioase, așa, deci se aud un zgomot, da? Un păcănit. Acest păcănit, acest zgomot puternic și brusc este provocat iarăși de o ființă metalică. Da. Și apropo, uite, să știi că în zona casei, peste casă, așa, deci există un fel de plasă care protejează prezența lor acolo, da? Da. Parcă plasa asta, în momentul când venea cineva, parcă se franjura, cum sunt acele chestii din franjuri, știi, care se pun la uși, ca să dar uite că deci la un moment dat au întărit și n-au lăsat așa să mai fie atât de permeabil, da? De asta când Corina s-a dus la ei acolo și nu s-a simțit bine, a simțit schimbarea și schimbarea asta de frecvență, da? Da. Și deci ființele astea arhonice, da? Care se uită la ei, cum își duc viața, cum au interese speciale, să spunem, pentru partea asta, da? Da. Parcă toți, Corina nu mai are și-a scos marcajul, dar sora ei inclusiv are un marcaj, da? Și apropo, ce fel de marcaj? Cum arată? Că poți să-l descrii. Arată că e ecranul unei busole cu niște semne pe el. Și este pus pe mâna dreaptă. Înțelegi tu? Ea a vrut cumva să-l scoată. Să scoată acest ceas, cum îi spune ea. Acest marcaj, știi? Ca și cum ai freca cu putere și ai încercat să înlături un tatuaj. Să știi că în energetic Cristina este căsătorită cu un tip. Un tip așa. Este conștientă partea ei sufletească? Și-a dat acordul? Da. Partea ei sufletească. Da. Deci este căsătorită cu un tip pe care l-a întâlnit în altă viață și el nu mai are corp. Da. Iar în momentele de somn, să-și aduc aminte, câteodată când se trezește fără vlagă și fără asta, că ea deci a face lucruri energetice. Foarte multe. Da. Dar nu se numește Toreb. Dar ăsta n-a mai avut corp de, ar veni 4 vieți, de circa 400 de ani n-a mai avut corp. Dar înainte de a-și pierde corpul și a nu se mai încarna,
Ei au fost împreună și s-au iubit foarte mult. Și au făcut un fel de legământ, de jurământ, da? Ca iubirea lor să treacă, practic, peste timp și spațiu, ceva de genul. Asta a fost exprimarea și asta ține împreună, da? Da. Cumva conștiința acestei fete, deci a știut viața asta de fi ajutate de scânteie, de Corina, da? Da. Știi că Corina este trezitorul familiei, da? Și tatăl a lucrat și le-a ajutat, dar este trezitorul familiei, da? Da. Și eu am imagini cu el că s-ar afla, de exemplu, acum ca un genul sportiv, chiar dacă este mai în vârstă, așa, care îmbracă încă pantalon de training și un blazer, așa, și chiar o căciuliță, știi? Da. Și de stă cu mâinile în buzunare și sunt niște tarabe și este o tarabă înaltă, așa ca cum sunt acele bese la care se mănâncă picioare, rotunde din buștean gros, din așa, și deci el parcă achiziționează ceva de aici. Da. Deci hainele sunt moderne, da? M-am apropiat și iarăși s-a dezintegrat. M-am apropiat. S-a dezintegrat. Da. Eu cred că arhanghelii am văzut și am citit emblema lui Uriel. Al cătelea, cătea serie. Mai este și ăsta. Nu, vorbește, știi, din blogul lui, printr-un canal și spune că el nu și-a trimis așa că cum ar veni holograme ca să aibă grijă pentru că are lucrători. Păi niște ființe mici, care par ca niște licurici, așa, ca niște scânte, ca și cum le-ar fi pregătit some, da? Da. Și deci este un fel de vitrină, cum ar fi o vitrină de la un muzeu care expune armuri, da? Da. Și să știi că armura lui încă nu este ștearsă a tatălui, da? Corinei nu mai există, este locul gol, așa, văd armurile unde o să fie fetele, da? Soților, așa. Una cea mai mică, parcă are predestinată, nu l-am decrem. Deci citesc informația. Faci o cate, nu bați mesagerul, știi? Da. Așa. Parcă ar fi destinat să aibă trei copii. Așa, iar cealaltă un băiat. Cea mai mare, da? Da. Și sunt acolo ca și cum i-ar aștepta. Ca și cum toate sufletele astea, toată familia asta sau cineva în numele tuturor a făcut o promisiune ancestrală. Păi ei la un moment dat se vor preda și nu vor mai lua corpuri, ci some, da? Și deci cumva răjește, zice că stai așa că anulând de crem. Corina nu este scăpată, o lasă să înainteze în conștiință pentru că lor le plac sufletele evoluate, da? Da. Așa, dar este sigur, anulând de crem, că cumva spune se, dacă nu se produc, spune și așa producem noi evenimente în viața ei, încât să se îndoiască dacă trebuie să creadă sau nu, da? Da. De asta ea nu lasă, nu Corina, ci mama ei, deci nu lasă semnul ăla al crucii din mână, da? Da. Pentru că cumva este o cale spre ei, da? Deci văd energia palmei ca și cum ar fi, să spunem, ca un marcaj din fier înroșit, știi? Și deci se taie aici, este un semn negru și se decopertează în patru părți, curge energia aici, este o subceacră foarte puternică, plină de energie, este locul cu care ne vindecăm, ne lăsăm amprentele și așa mai departe, știi? Peste tot facem lucrurile să crească, să se împlinească, nici nu dăm seama că sunt de importante palmele noastre. Și
Asta, deci energia aia se împrăște, este adunată, bineînțeles. Da. Așa și acolo prin oase intră ceva ca niște câmpuri de informație, da? Cum ai scrie la o mașină magică de scris, dar rândurile nu s-ar imprima pe o foaie, ci informația ar pluti așa, prin aer, ca o undă, știi? Și intră, da? Da. Caută ceva, caută ceva care este eliminat, pe care ea nu-l mai are. Ca un fel de program care, într-un fel sau altul, conștiința Marie l-a distrus. Nu mai este viabil. Ei caută să împerecheze informația cu ceea ce au plantat înăuntru și ceea ce trimit de afară, să se împlinească ceea ce vorbe și nu se mai găsește, da? Da. Și deci este cumva descompănită. Adică că tot ceea ce a crezut și a vizitat prin vise, că sunt suflete, sunt ființe pozitive, spuneți că de fapt sunt goi și reci pe dinăuntru, da? Și nu încălzesc cu nimic, spune. Da. Și spune atunci la ce bun să asculte de ei, să mai stea, să-și împlinească lecția, dacă asta nu e lecția pe care trebuie să o învețe, ea spune. Din moment ce este imprimată, spune, și ei încearcă să construiască viața, au făcut-o cumva și până acum și o vor face, da? Deci zice, vor încerca, i-am corectat-o eu, să facă și nu vor mai reuși. Așa, zice atunci, ce bun, că asta este, spune că ce au avut de învățat în viața asta, a învățat. Da? Da. Da. Și deci, vezi tu, ceea ce și-a luat în momentul când a venit în corpul de Maria, și-a luat printre altele asupra ei să vadă cum ea ca și spirit, suflet, să spunem, este vie și întreagă, da? Da. Așa și cum ambalajul corpului se deteriorează. Și deci asta este și o răzbunare, o pedeapsă pentru o vină pe care a făcut-o față de entități, da? Da. Adică, uite, o văd la un moment dat și nu este pe Terra, așa, și îmi vine ca informația acum 65 de vieți. Da? Da. Unde și este? În Gemini 2. În constelație, pe o planetă care se numește Matuka. Da. Se numește. Dar mai este o planetă lângă ea care se numește Mob. Așa. Și deci lucrează într-un laborator unde se creează efectiv niște ființe, da? Adică, uite... Se creează, adică de la zero sau se... Deci există capul umanoidului, așa, cu tot ceea ce înseamnă sistemul nervos, da? Și sunt puși într-un lichid, da? Și deci ei sunt injectați și educați ca să producă. Înțelegi, de la să se învelească dinăuntru în afară, să creeze prin voință aceste corpuri, da? Pare să că cumva, într-un fel sau altul, ăștia care sunt înăuntru au ajutat cumva la crearea designului uman, să spunem, da? Așa, și murind în acele corpuri au ajuns așa, pentru că găsiseră o metodă de conservare, da? Și deci văd că sunt chinuite sufletele care se ființe de aceste corpuri, pentru că experiențele astea sunt îndelungate și deci ele decad ca și suflete, da? Pentru că se lucrează, sunt chinuite, da? Și spune că, bineînțeles că sunt alimentate, mai este o sursă de energie care seamănă cu un ou solar, nu cu un panou. Un ou solar de la care vine tot și o energie foarte puternică, da? Numai că și acel ou trebuie supravegheat și stins, pentru că nu producă mai multă energie să ardă tot cum ar veni, da? Da. Așa, și deci acest ou solar primește de la
Vine pitică pulsatorie. Uh-huh. Așa. Deci ca și cum ar absorbi energia acelui portal stea. Așa îmi vine să spun și o, și o concentrează, o amplifică prin sistemul ăsta. Este ciudat înăuntru în piatra. În fine, cert este că ea nu oprește la timp. Uh-huh. Da? Sunt ca niște manete în trei locuri, știi? Care trebuie date în jos. Și ea, în mod conștient, nu oprește. Iese afară din clădirea asta. Foarte nisipos. Afară și o lumină oricare. Nu există vegetație, e uscat. Adică face impresia unei planete, ceea ce numim noi moarte. Așa, și se culcă la pământ și așteaptă cum ar veni liniște de acolo culcată și are loc explozia asta orbitoare, se negrește tot. Da. Și se pierde tot setul acela de experiențe, da? Ea spune că a făcut asta pentru că s-a conectat la nivel energetic și emoțional cu aceste suflete și ele i-au cerut să-i ajute, să-i libereze de aceste corpuri care nu se mai formează niciodată. Și a făcut-o, da? Și apoi din timp în timp, în reîntrupările ei, acest suflet care este astăzi Maria, este pedepsită în felul ăsta. Prin a fi vie, a mai avea viață de trăit și a nu mai fi viabil corpul, da? Da. Pe de altă parte, vezi, deci este și chestia că ea este și dificilă ca energie, ca parte, știi, energetică de a întreține aceste corpuri mici și neajutorate. Formele lor de manifestare față de ceea ce cunoaștem de acolo, de unde am văzut-o cu piatra în frunte, deci sunt imense față de ale umanilor, da? Cum erau giganți față de umani, sunt puțini. Adică nu e o populație numeroasă, da? Și vezi până când și forma aceea de energie, de conștiință în frunte, da, aici. Piatra aceea este imitată în locul ăla. Da. E chestia care strânge energia, strângea energia și o dădea, da? Da. Și, deci, ea apoi este pedepsită, cumva reușește să fugă pe o altă planetă, este prinsă până la urmă, judecată de un fel de curte marțială formată din entități, da? Și îi se ia dreptul la moarte. Uh-huh. Spune că ăsta este unul dintre cele mai cumplite, una dintre cele mai cumplite pedepse, spune. Adică să fie într-una, într-un corp și să nu încheie experiența. Spune că cei care trag cu dinții de ceea ce se numește viață, da? Într-un corp și așa mai departe, n-au trăit experiența asta dureroasă, da? Să vrei să pleci și să fii prins ca într-o capcană, da? Ei cumva îi regenerează tot timpul dacă acel corp dă semne de deteriorare, dar înlocuiesc parțial cum ar veni nanic, adică prin naniți și el se reface un fel de amestecătură carne cu aie, știi? Uh-huh. Un fel de țesătură. Parte biologică, parte și deci o țin suficient de mult încât ea să deci asta este pedeapsa pentru că ți-am zis, deci se aliază și face o serie de rele, le face entităților, da? De acolo pe unde este dusă, ceva face întotdeauna, știi? Și atunci ei apelează la Arhon și la programul ăsta de pedeapsă, da? Da. Și deci îi spun că de fapt ea a defectat un sistem în care erau prinse 33.000 de suflete. Bineînțeles că este o aberație, da? Numărul care mi-a venit a fost de 14 în sala aceea, știi? Bine, că prin reacția în lans, până la urmă,
Ea, într-adevăr, multe suflete au fugit. Așa. Și zice că ca vinovăția să fie pe măsură. Și, deci, ea nu poate, practic, din punctul lor de vedere, să-și încheie experiența până nu va fi adus la lumină prin intermediul vieților ei 33.000 de suflete. Da. Adică să le vindece, să le... Și înainte, când se ia hotărârea ca ea să se întrupeze, bineînțeles că iar vedem marhoni la intrarea în portalul de reîntrupare și deci parcă ea și pentru alte vieți, da? Cumva modul ei de a forma, că dincolo de interferări are și sufletul mult de spus în vieți, da? Da. Deci împinge evenimentele vieții ca și cum ar fi o linie cu un cursor și împinge evenimentele cumva după 47 de ani. Deci de când au început să fie șunturi în sănătatea ei, șunturi serioase, da? Parcă energia bună, legătura dintre ei, ei au fost frați în viața precedentă și a fost o legătură foarte strânsă și un posibil scenariu ca să le strice relația ar fi fost să conștientizeze că au fost frați și să se simtă practic anulând de crem incestuoși în viața asta, da? Da. Adică că, na, au făcut copii și sunt soți, știi? Dar nu s-a materializat nici această dorință a ei, da? Pentru că foarte mult a ajutat-o în evoluție scânteia lui, știi? De conștientizarea lui. Și să înțeleagă altfel. Multe dintre barierele și tiparele pe care ar fi trebuit să le ia ca și cuplu acest doi soți, da? N-au fost respectate, da? Și zice că ea este mândră că i-a salvat, acum și-a dat seama că ea n-a omorât, pentru că, practic, ceea ce erau acolo nu erau vii, da? Erau capurile lor, de la fostele corpuri conservate și așa spune. Tot spune, visul entităților este de a face ceea ce face sursa, știi? Primordiala creație și spune... În încercarea de a imita, deci împinși de entități, câteodată sufletele ajung la extreme. Se referă la ceea ce făceau acolo, da? Da. Până în momentul când oricum erau sortite eșecului, că acele capuri nu erau de ieri, de azi, de 10 ani, de... Erau de mii de ani ținut acolo și corpul. Gândiți-vă când au participat la primul design pentru corpul modern. Da. Cât timp, da? Deci erau de foarte mult timp acolo, da? Și practic erau captive și nici nu-și dădeau seama, da? Acum se mută scena, deci este într-un oraș, pare a fi de munte, un burg, așa, ca o cetate din acelea pe vremuri, care, știi, totul este dincolo de niște ziduri și de niște stânci. Și este un podeț așa și marcaj din lemn, așa, are un gărduț din lemn, iar în jos este întâi prăpastie și după aia un platou. Și acolo se zăre siluete umane, parcă ar fi altă așezare, da? Și ea în viața asta este bărbat și încearcă să se concentrează, doar îi se dezvoltă vreo supercapacitate și vede ce face soția lui acolo. În această viață, soldatul ăsta, care se numea Marcus, da? Era foarte gelos. Deci, iar soția lui era tânără și frumoasă, știi? Așa, în fine. Și
văd că, în fine, nu se încheie frumos viața asta, da? Pentru că, între timp, soția rămâne însărcinată și îl declamă că n-ar fi copilul lui, știi? Mă auzi? A? Da. Așa și este ca și cum ar alunga-o, da? Trăiesc în aceeași casă, dar el mai aduce o femeie, da? Și face un copil cu ea, iar copilul acela nu îl recunoaște niciodată. Deși este a lui și a fost fidelă. În fine, da. Și... Deci se uită, vrea să ceară iertare acestor suflete. De asta simte nevoia să le aducă să retrăiască pentru foarte, foarte, pentru o zvâcnire, spune. Da. Și să le ceară iertare, spune, da? Îi zice că în destinul ei de pe viața asta era scris să aibă 8 copii. De ce așa de mulți? Așa. Avea vreo misiune, ce? Dar să știi că nu văd așa la rar la familii puțin copii. Ca și cum, da, începe moda cu mai puțin copii mai târziu la alte generații, dar la ea din generația din care face parte trebuia să aducă 8 copii, da? Ca și suflete la sarcinea n-au putut. Niciun caz. Da. Așa? Deci, ca și suflete, așa unul singur este, da? Bun, se cere deci tare este, să dea informații. Se numea într-o viață Marie. Cu mulți de ei la urmă, nu cu un așa, Marie. Da. Se numea băiețel, a fost băiețelul ei și a călcat într-o chestie, într-un fier ascuțit și a făcut infecția la laba piciorului și apoi a făcut gangrenă, i-au tăiat piciorușul de deasupra genunchiului, dar el a făcut așa ca o septicemie și a murit la 7 anișori și deci a jelit mult și în momentul când a plecat din această viață, i-au pomenit că se vor întâlni în alte vieți. Au consolat-o, știi? Și deci spune că tu nu mai trebuie să atingi aici, ca și cum ar pune palma energetică pe ceva care citește, contract, știi? Că dorești să te întâlnești cu ea. Știi? Și se întâlnește pe viața asta și să spunem că n-ar fi avut loc curățarea asta, da? Primul lucru pentru care o judecau, că mergea dincolo, ar fi ținut-o într-un fel de purgatoriu, de la rătăcitor, pentru că a refuzat, deși a promis că îl întâlnește, a refuzat pe, să-l aducă pe cel care a fost mai rei. Da. Să continuăm. Bun. Spune, a spus că are și o bronhopneumatopatie, scuze când citesc încet, așa, cronică de mai mulți ani. Da. Dacă te uiți din punct de vedere energetic, ea parcă are 6 plămâni, nu 4. De ce? I s-au pus în plus? Nu 4, nu 2. Da, are un fel de plămâni peste plămâni. Ca să mențină ceva, să rețină? Este ca și cum când ea se află în stare alfa, are plămâni ca tot omul, cu lobi, da? Așa. Când se află în alte stări de cine somnului sau în somn, deci vin perechile astea de plămâni. Nu sunt umani. Ceilalți 4 plămâni nu sunt umani. 2 aparțin, adică o pereche aparțin unei ființe, și o pereche aparține alte ființe care vin să irige ea cu energie. Da. Da. Unul singur este din aceea cu Anubis, cu fuste. Da. Ca un Anubis, dar ca un pui de Anubis este, ca un copil, da?
Și deci văd cumva că într-o epocă anume a avut o formă umană, pentru că are un corp îngropat într-un loc mumificat, ca și cum ar fi, are un semn, are un ochi, dar că ochiul ăla se mișcă. Da. De ce? Same, Shame, Samae, locul ăsta e un loc exotic. Și deci asta, așa, și deci trebuie să respire ea, să lumineze acești plămâni, pentru că ei au probleme. Se pot scoate, dacă au fost puși în plus, poate să îndepărteze, da, adică? Da, sunt energetici, da, trebuie să umble la conexiunile lor, că sunt conectați cumva cu cei naturali. Este ca și cum mi s-ar fi cerut prea mult, da? Întotdeauna la corpul, prin boli, prin așa, cât se pare de grav, știi, la om că este balacutare, indică ceva. Acolo ori energie blocată, ori emoții stagnate, ori o prezență străină, da? Și e, deci, ea ca și cum și-a desenat o hartă, da? Părții fizice, să înțeleagă că în energetic se întâmplă asta, da? Da. Să continuăm. Mai văd într-o viață, deci este pe capra unei trăsuri, mai are un cal frumos de la pletos, blond, așa. E alb cu pistrui negri, așa e simpatic. Da. Da. Și are păr așa pe la picioare, mult, știi? Și parcă și calul este vesel, da? Este ea veselă și calul este vesel. Cred că merge din loc în loc și își vinde produsele. Așa, este, face diverse meșteșugărări, pentru că văd și multe chestii împletite de materiale, cum ar fi pluta, știi, și lână, și chestii de bucătărie, obiecte de ornament prin casă. Da. Plină, e lungă, tare căruța asta și mare, mare, da? Și ea, deci, este veselă, cântă. Da. Zice că l-a nimerit pe el, când merge la acest târg, s-a întâlnit cu el, așa, și era să-l calce, pentru că era distrat. Era să-l calci cu trăsura, cu calul, știi? Și l-a trântit în noroi cum ar veni și așa a început iubirea lor. Și mi-arată că până la urmă ea, care a fost nomadă și împreună cu părinții și a învățat meșteșugul ăsta toată viața, în sfârșit se așează cu el la casa ei. Da. Deci o văd la un moment dat, au grădină așa în spate, tare frumos. E cochetă, mică, joasă, casa ta tare. Drăguță și cochetă, cumva seamănă cu cea din visul de la început, știi, în care era atrasă, știi? Da. Așa. Vezi că totul trebuie să semene familiar și... Deci plimbă un landou prin grădină, dar parcă este tot acoperit, așa, știi, ca o cutie, o voidă, știi, altfel de landou. Are roz de lemn, este din... lemn și acolo înăuntru este un bebeluș, plânge, este copilul lor, da? Spune că i-a fost profund recunoscătoare în această viață, pentru că, nu că n-ar fi fost fericită cu viața ei, dar a văzut în ce condiții au decedat părinții ei, adică în pământ necunoscut cum ar veni, da? Și dat fiind că ea știe să meșteșugărească, face, să spunem, un colț de rai de cremate conotații, da? Colț de rai din... Da. Bine. Și este respectată și foarte plăcută în mica lor comunitate acolo. Îi ajută pe toți, se pricepe la toate. La design, la zugrăvit, la ornat grădin, la făcut
locuri de relax, de refugiu, în fine, la multe. Și el este foarte talentat, priceput. Ca și meserie, el este fierar, dar nu fierar de duzină, fierar care lucrează în mod artistic, da? Din păcate, el în această viață este bănuit de conspirație de către autoritățile vremurilor și este spânzurat și toată fericirea lor. Dar mă spune, parcă mă uit așa prin vie și de asta ți-am arătat asta, spune că parcă simte că a avut semnat ca un contract, ca întotdeauna să plece el întâi și să rămână să sufere fără el. Și o întrebare pentru vindecare, că ne-a spus că a rămas cu probleme la mâna dreaptă, dacă se poate vindeca și dacă poate să-și trimite sfatul, partea sufletească, părții fizice. Deci, ca să se vindece, da? Da. Așa, știm, trebuie să creadă 100%. Are puterea să se vindece fără să invoce nimic din afară. Energia ei. Dacă își găsește aceste chestii, da. Orice poate face, da. Parcă văd în mână, în circuitele neuronale care fac ca brațul să se miște. Erau niște chestii, niște implanturi. Da. Cam cât o zecime, să spunem, dintr-un act de birou, dar la forma unui act de birou, da? Care parcă îndoiau conexiuni. Cum ai pune, cum închid asistentele, știi, aia oro care se bagă în ven. Perfuzia. Da. Așa, știi, și îndoaie cu o tablă și închide așa și ele făceau acțiunea asta, știi? Și apoi culege clemele, da? Da. Să începem cu rețele finale atunci. Așa, se conecteze în lumină pură cu sursa infinită, abilii necondiționate, așa, să-și ia codurile originale pentru ea ca ființă, așa, pentru rescrierea programelor benefice în morfonul ei, așa, să-și creeze morfonul cu scrisoarea de intenție de a se deconecta cu mama Terra și orice planetă a experimentat la plecare, cartografiere automată de ieșire din Matrix, așa, programele benefice pentru ea ca ființă în morfon de tonus, supleție, elasticitate, tinerețe celulară. Da. Așa, să-i dăm informația cum să lucreze cu telomerul ei. Așa, să înmâneze grijile în sursă, să-și ia creeze torul de lumină, să coboare luminând prin canalul ei de abundență benefică. Așa, să deconecteze pe alții dacă s-a conectat, să deconecteze ea dacă s-a conectat la alții. Da, s-a conectat la energia și la abundența Cristinei, să știi, și acum o dăruiește înapoi. Pentru că în momentul când deci într-un egregor pozitiv, să spunem, de familie, egregor de familie, întotdeauna se schimbă energiile. Da. Adică cea care are energie mai multă, îi alăptează pe toți, vrea, nu vrea. Asta se întâmplă. Numai dacă ești conștient și îi transmiți cum ar veni mesaj telepatic, mesaj de încetare aceste intruziuni, celulă la note papă, da? Altfel se fură puternic energie. Da. Da. Bun. Și să continuăm. Conexiunea cu supraconștientul colectiv permanentă, să adune toate emoțiile din viața asta și din altele, să le transforme în informație. Da, deci vrea să spună că nu vrea să fie îngropată. Da. Clasic, da? Spune că vrea să... Ea știe că există invenții și substanțe care în momentul când corpul este pus în groapă se dizolvă automat. Deci există, spune, dar nu sunt folosite. Și lumea nu zice de așa ceva. Da. Adică ca un fel de combustie instantanee. Da? Nu rămâne nimic din ADN.
spune că i-ar plăcea ca acest corp să-și retragă tot din el când moare și acest corp așa să, pur și simplu să se culce pe o parte într-o vâlcea și toate elementele din corpul ei să se ducă de unde au venit, spune, fără alte atașamente. Da. Cred că am mai văzut că s-a topit un implant din urechea stângă în profunzime, da? Chiar aproape de creier, da? Era da. Ca o antenuță minusculă, ca un șurubaș. S-ar putea să fi simțit ceva în timpul vieții la acea ureche, da? Da. Da. Bun. Și să continuăm. Linii genetice, pe cele secundare să le curețe, altă, pe cea originară să o conecteze în lumină pură, pe parcursul acestei experiențe. Da. Și să revenim aici acum, să conecteze cu spiritul contaminat al mamei Terra și energia pură a apelor, să-și curețe lichidele, fluidele din corp, să-și energizeze chakrele. Da. Bun, să revenim acum și aici, dacă suntem gata, așa. Dacă mai are un mesaj să-și transmită părții fizice sau părții fizice a fiicei. Spune că, da, într-adevăr, și-ar dori să părăsească această experiență, dar sunt factori care trebuie luați în calcul și nu este 100% decis. Dacă ar trebui să dea un procent, să spunem un 60-70. Și zice că trebuie să fie pregătite pentru acest eveniment, că dacă această conștiință primește informațiile și le înțelege de care are nevoie și pentru care nu le-a sedimentat cum trebuie, nu? Așa să-și facă gentuța de ieșire din Matrix. Așa, da. Apropo. Deci spune că poate să plece și instantaneu, da? Uh-huh. Spune că este fericită să o aibă pe Corina ca fiică. Este o ființă minunată. Spune că fiecare dintre voi sunteți minunate în felul vostru, adică ea și fetele și da. Fiica cealaltă și că este fericită să fie experimentat încă o dată ca mama lor, da? Da. Și spune că au existat și în ordine inversă, da? Uh-huh. Adică și Corina a fost ei mamă, da? Da. În anumite vieți și a fost și mama sorei ei, Corina și a ei câteodată. Deci rolurile s-au jucat cum s-au jucat, da? Da. Bun, așa. Dacă suntem gata, toată lumea, mulțumim și o lăsăm să alinieze la corpul ei fizic lin, așa, și anulăm contractul înțelegerea acestei sesiuni, ne despărțim părțile terce una de cealaltă, curățăm câmpurile morfice, semnăturile energetice, așa, curățăm locul de rezidu, n-a nevoț, ardem tot. Precizăm că este curat locul de influență arhonică din moment da. Ce e așa rup și ars da. Contractele copilului. Da. Da? Da. Bun, așa. Închidem portalul, canalele dacă s-au deschis. Bun. Suntem gata. Acum o să-ți număr de la 1 la 3 și deschizi ochii în mod natural și 1, 2, și 3, deschide ochii, știți-mi, de?